Și prima întrebare pentru tine la Medias News Quiz este următoarea. Spune-ne primul concert la care ai fost tu și ai plătit bilet din banii tăi. Care primul probabil concert. a avut. Da. Primul concert care am plătit eu bilet a fost Queen. Și la ce vârstă? Din vârstă, așa, o vârstă mai fragedă? Da, nu, deci când locuiam în România, am fost la Compact, am fost la Holograf, am fugit de la internat chiar și pentru Păunescu cu asta e răspunsul corect, nu? În Brașov. Dar la Târgu Mureș, când da, aveam o vârstă, mergeam la Compact, Iris, Riff, Holograf, tot timpul când veneau, mergeam. Aveam și reduceri la, că de obicei cântau în sala mare a Palatului Culturii din Târgu Mureș și aveam și reduceri la bilet, fiind la liceu de muzică. A doua întrebare este, care este instrumentul tău preferat în afară de vioară? Vioara nu contează. Instrumentul meu preferat în afară e chitara, care am învățat-o singur. La ce vârstă? Din clasa 5-a am început la chitară. Că și vedea profesorul meu de vioară, iară, zice, iară ai cântat la chitară, pentru că se forma, se făcea la degete un pic. La vioară nu se face, iar la chitară ți se fac. Da, dungile alea. Da. Ok, bun. Uite, care este primul album pe care l-ai cumpărat? Primul album care l-am cumpărat, Compact. Da? Care? Fata din vis era sau Cântec pentru prieten? Primul, da, Cântec pentru prieten cred că era, sau Fata din vis, nu mai știu, era, dar nu, era... Coperta, zi-mi coperta cum e, cu o fată? Sau... Nu mai știu exact, dar era vinil, da? Deci era... Okay. Nu era... Era placă, cum zic românii. Nici măcar casetă nu am găsit, deci placă, da. Compact, da. Compact a fost. Ok. Îți place mai mult să cânt solo ca sau cu formație? 99% când numai cu formația live. Okay. Solo numai dacă trebuie neapărat, dar în general live cu formație. Așa am cântat toată viața. Da, hai să uite să nu te mai țin pe jar. Ultima întrebare la quizul ăsta e un top 3 cu piese preferate pe care le poți asculta tu la orice oră din zi și din noapte, care te bine dispun, care, eu știu, când ai, să zicem, o noapte de asta de insomnie și zici, bă, ok, hai să-mi pun pe telefon ceva ca să, nu știu, nu să adorm, să te pun într-o stare așa pozitivă. Deci ascult Sweet Home Alabama foarte mult, care îmi dă o dispoziție bună. Ascult Salt No Swing la fel. Și a treia, ce mă gândesc un pic. Nu-mi vine acum în minte care ar fi preferată. Ascult și pe Spotify, ascult foarte albumuri de country în general, dar ce să mai zic. Nu-mi vine în minte acum nimica. Ok, bun. Da, hai să... Bun. Nu pot să trec mai departe fără întrebarea asta. Ce hit ar fi vrut tu să compui? Ce melodie? Eu totdeauna m-am gândit, dacă scriu o piesă sau scriu piese, trebuie să scriu foarte textul simplu, melodia simplă, ca lumea să înțeleagă și să fie plăcută. Că se poate cânta și foarte complicat și se poate cânta și foarte simplu. De exemplu, avem Achy Breaky Heart, care e și în repertoriul nostru, din două acorduri. Da. Și hit. Având un, cred că de la Fly Project, când am vorbit cu Tudor, el la un moment dat zice, am zis tot așa la întrebarea asta ce hit, zice, băi, foarte simplu, zice, la mulți ani, pentru că piesa eu cântă toată lumea. Și a treia piesă e Still Got the Blues de Gary Moore. Da. Așa, uite, vezi? Ok, bun, hai, am terminat cu asta.